Marinarul Captain Morgan. Ai, Captain. Radu de pilotă și filmează-l pe matelotul ce. Hai, tati! I'm in Croatia, bitch! Captain! You must change your Давай, clothes to пистолет. us. I must take over, please. Okay? Let's go. You must change your clothes, bitch. E câmpul direct. Vezi să nu iei spre mal. Da, ia-o spre larg. Uite, încolo e larg. Da, dar eu vreau să o pun încet. So, the captain tell us to drive safety. What the fuck? Now, fii atent, vezi că luăm viteza pe valuri. Hai, Ai, matelot. Matelotul stai. What the fuck? Bine, mai filmează și tu dacă ai chef. I'm in Croatia, bitch. Iviți matelotul, Iparu și omul tăiește de la mașini, din mașinul. Omul din sala motoarelor. Ai, Cap. Ai. This anchor is the fucking shit. Marinar! Cu lindicul făcea valul. Făcea valul, făcea. Na, hai că-l opresc un pic.